A? Cam așa.
Da, mă, trebuie să facem Pe aici? aici. Ce mândră, Mihaiță! A? Ce mândră ești! Mai închis, mă, pula. Vai câtă lume beată, să fac piciorul! Caută aici. E libertate totală. Aici e camper, dreapta! Hai să o tăiem pe aceea, că nu mai hai! Ok.
Îți face un mix cu mine la Mugello. Nu știu și nici nu s-a dus. Nu, 1 euro per la puntata. 1 euro per la puntata. Scrie 1 euro per la fata. Ia scoate în direct. Faci și mie o poză cu el. Faci și mie o poză. Mamă, ce e acolo pe sus, uite, pui. Pică de picioare. N-am zis nimic. Nu înțeleg. N-am zis nimic. Haideți, fraților. Știți încotro mergeți. Da? Aia, știu și eu ce loc merg. Trebuie să mă parcăm undeva pe aici. Da, da, pe aici, pe stânga. Sau pe dreapta. Hai să coborâm. Nu se dă mai așa să stea fix și o lămihăiță numai. Nu lăsa bicicleta. Babe, trebuie să dai bicicleta jos, până înapoi. Dă-o mai în față. Nu, era pusă pe pedală. Îi dai și sticla de apă jos. Sticla de apă o aveam pe ăla. Bă, ne plimbăm prin tot corpul, trebuie să luăm și prima pătăsire. Bă, nu prea îmi place aici cum stau motoarele. Da, e cam multă lume. Unde vrei să le bagi? N-ai unde să le bagi. Trebuie să prinde locuri, asta e faza.
Ale co, że najgorzej